mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația de azi la acest interviu. Și de unde s-a născut pasiunea pentru muzica rock? Pasiunea de muzică rock e de prin liceu, ceea ce și vorbeam. Dar în perioada aceea cântam numai în baie. Da. Și a fost amuzant, nu știu, am început îmi amintesc cu Linkin Park, POD, Limp Bizkit și... Nici te-au inspirat. Da, și după aia m-am dus spre partea mai heavy metal, mai un Avenged Sevenfold și așa. Și la ora actuală, cum ți se pare în România muzica rock? Cum este privită? E underrated, de asta sunt foarte multe trupe de rock underground, de aia sunt multe trupe care nu au niciun câștig, o fac strict din pasiune, asta ți-o garantez. Nu se cântă pe mii de euro, se cântă pe o ladă de bere. Am ascultat melodia ta, Nemuritorul Rock. Mă bucur. Și consider că este un omagiu adus tragediei. Da, este. O mărturie că s-a întâmplat și că o să rămână în sufletele și mințile tuturor. Mă bucur că ai înțeles mesajul. Sunt multe personaje care nu au înțeles și presupun că nu o să înțeleagă niciodată. Toți care scăpară le dau în vers norocul. Suntem uniți cu toții și dincolo de stele, iar de-am căzut ca hoții sub focurile grele. Vom duce mai departe această moștenire și sete de dreptate, căci locul-i nemurire. Cum a fost pentru tine și pentru trupă să transpuneți ceea ce ați trăit în muzică, realitatea în muzică? Nu știu, mă bucur foarte mult că ni s-a oferit ajutorul să scoatem o voce în față și să spună cele întâmplate și să ofere, nu știu, un oarecare optimism mai pueril zis, pentru că știm că ne mințim să credem că o să ne schimbăm nefăcând ceva. De asta noi am făcut pasul ăsta în speranța să adunăm oameni care gândesc la fel și să încurajăm să facă ceva. Asta a fost toată treaba asta. Eu când eram pe patul de spital, eu cu colegii mei prin telefon comunicam cum să facem piesa asta. Pentru că vezi oameni care suferă în jurul tău, vezi mame care își plâng copiii și care nu mai au nimic, te simți oarecum dator să nu uiți chestia asta și să faci ceva sau nu știu, să știi că oamenii ăia n-au murit degeaba și mai e o altă datorie față de mine în care probabil oamenii au oferit mult mai mult decât am oferit eu până atunci. Și de-aia vreau să ofer, pentru că odată ce oferi, primești de 2 ori înapoi. Eu toată viața mea am fost un personaj care am oferit destul de mult, dar n-am primit nimic. Dar vezi, universul lucrează atât de minunat încât am ajuns într-un stadiu în care am primit foarte mult și nu mai știam ce să fac. Nu. Levitam de sentimentul ăsta în care primeam mii de mesaje și erau oameni acolo și spunea: Alex, știu că poți, Alex, îți vrem binele, abia așteptăm să ieși. Și aceste mesaje și încurajări te-au făcut să fii tare? Da, m-a făcut să mă simt tare și de asta zic. Pe lumea asta e foarte important să știi că nu e singur. Crezi că după un an s-a schimbat ceva în mentalitatea oamenilor? Și când zic în mentalitatea oamenilor, nu mă refer doar la adolescenți, pentru că tinerii au fost cei mai afectați. Mă refer la oamenii de 30, 40, 50 de ani care în primă fază au criticat tot. Am fost criticați inclusiv de preoți. Pe mine m-a amuzat chestia asta și
mi-am dat seama că persoanele respective nici măcar nu merită răspuns, pentru că n-ai cum să-i spui orbului că e zi afară, deci asta îți garantez. Și nu s-a schimbat nimic, asta s-a văzut și s-a confirmat drastic când a fost scandalul ăsta recent cu Spitalul de Arș, s-au găsit larve și tot felul de nebunii pe acolo, asta după faza cu Colectiv. Și asta e, îți mai zic o treabă, generația veche nu o să se poată schimbe niciodată, pentru că au aceleași obiceiuri și un om ajuns la o vârstă înaintată nu mai poți să schimbi. E foarte greu. E foarte greu să ajungi la un obicei. Îți trebuie minim 6 luni. Dar odată ce faci același lucru de 40, 50, 60, 70, ne oprim aici că nu trăim mai mult de atât, mai ales în România cu sistemul ăsta și cu gradul cel mai înalt de poluare în țara noastră, dar voi puteți să faceți ceva, noi putem să facem ceva și eu zic că putem. Puțin, cât suntem, putem. Cu cât te educi mai mult, cu cât citești mai mult, cu cât te uiți la documentare și nu te lași spălat pe creier de prostiile pe care le vezi la TV și cu cât nu scurtezi fusta mai mult și ai o atitudine indecentă sau folosești pumnul, zic că ai mult mai mare succes să faci ceva care te bucură și îi bucură și pe restul. Și nu e cea mai mare, nu există un sentiment mai frumos decât să-ți urmărești visul, pasiunea și să fii apreciat pentru asta și să vezi că treptat schimbi ceva.